Bună seara din nou! Mă bucur că ne-am adunat aici în acest spațiu și în această seară. Continuăm cu ziua numărul 2. În ziua numărul 2 vom avea cauzele care duc la dependențe și iată că vor fi și 3 testimoniale, pentru că, așa cum învățăm din experiențe, nu învățăm din nimic altceva. Și uh, știți, noi avem și vorba asta la români, la teorie stăm bine, când vine vorba de practică, însă nu reușim noi să atingem chiar rezultatele dorite. Tocmai din cauza aceasta va fi foarte mult vorba astăzi și despre practică. Invitatele din seara aceasta vor fi Ana Tot, care va vorbi despre dependența de curățenie, Roxana Năstase, care va vorbi despre dependența de medicamente și Alina Fulberti, care va vorbi despre dependența de mâncare. Sper ca cei care sunteți prezenți aici să fiți inspirați atât de testimonialele lor, cât și de informațiile pe care vi le voi transmite în seara aceasta. Voi încerca să fiu cât de compactă voi putea, pentru că acesta este un subiect destul de particular pentru fiecare caz în parte. Putem spune că pentru uh, de fiecare dependență, tip de dependență, avem un simbol în jurul căruia s-a întâmplat o deconectare. Dacă vă amintiți despre ce am discutat aseară, avem două elemente, unul în fizic, cel al neurotransmițătorului de dopamină, și al doilea, cel emoțional, în care persoana care suferă de dependență a avut parte de o deconectare. Și tocmai acea deconectare este cea în jurul căreia se învârte dependența. O să mergem un pas un pic mai departe și o să vă rog să vă gândiți la fiecare dependență pe care voi sau cei din jurul vostru, din familiile voastre o au, că se învârt și în jurul unui simbol, și dați voie aceste informații să vă pătrundă și poate cu ajutorul celor pe care eu le mai aduc în seara aceasta se va face mai multă lumină în informațiile de care aveți nevoie și în cazurile pe care voi le cunoașteți. Și trecând în ziua aceasta, ziua cu numărul 2, vom aminti de protocolul nostru, protocol menit să ne susțină, da? Eu încă o dată spun că treaba, bineînțeles, că o face persoana în cauză, însă are nevoie, pentru a trece de dependență, de suport. Fie că este vorba de suportul comunității, a unei persoane, sau voința interioară este susținută cu uleiuri esențiale. Avem blendul pe care îl vor primi cei care au ales să completeze chestionarul. Încă puteți completa chestionarul nostru până la sfârșitul acestei săptămâni, care se regăsește în anunțul evenimentului. Acest protocol are în compoziție Motivate și Black Paper un amestec de 5 ml cu care vă invit să vă dați de minim 2 ori pe zi. O să găsiți dumneavoastră informațiile în înregistrarea de ieri. Și al doilea produs sau al doilea tot amestec până la urma urmei este un guardu și grapefruitul, fiecare din aceste uleiuri fiind prezente în valori de către 10 picături într-o sticlă de 1 mililitru, pentru a ajunge pentru cele 5 zile de testare conform promisiunilor noastre. Testați-le cu încredere, căci starea vă va pătrunde. De asemenea, pe cei care sunteți aici și sunteți utilizatori de uleiuri esențiale, vă invit să vă dați voie 5 zile să puneți pe voi acest protocol și să vedeți diferențele. Eu, zilele acestea, mai ales fiind gazdă,
mi-am urmat sfatul și al meu și al echipei și se văd stări de relaxare mult mai profunde. Uh, Vă invit, deci, și pe cei care sunteți utilizatori să profitați de momentul acesta. Și trecem la ceea ce vă interesează pe mulți dintre voi, care sunt cauzele dependențelor. Um, Pentru că mie, după cum o parte din voi, cei care mă cunosc, uh, știți că sunt îndrăgostită de ceea ce ține de transgenealogic și legile biologice, o să încep cu partea aceasta. Și pentru că sunt multe videouri pe grup în care eu vorbesc despre transgenealogie, o să scurtez calea și o să spun în felul următor: atunci când o persoană, oricare dintre noi se naște odată cu ea și o luptă între două forțe. Una, calea proprie, cea a sinelui personal și calea neamului, cea a loialității față de cei care ne-au dat viață. Și eu zic că dacă am sta așa puțin să ne gândim, există chiar și o logică, nu doar ceea ce spune transgenealogia în acest aspect. Gândiți-vă de câte ori vă confruntați cu dualitatea aceasta în a face ce vă doriți voi și a face ceea ce vi s-a spus din neam că este corect. Tot ceea ce ține de corectitudinea vis-a-vis de neam ține de loialitate. Ei bine, și dependențele pot proveni din loialitățile noastre față de neam. Adicția reprezintă răscumpărarea sau cumpărarea acelui lucru care a dispărut din istoria arborului nostru genealogic și astăzi, pentru a umple acel gol, eu risipesc bani sau resurse pentru a cumpăra ceea ce a dispărut. Un alt element care influențează din punct de vedere transgenealogic sunt lucrurile care sunt considerate greșite sau incorrecte. Un exemplu ar fi acesta că mă gândesc că o relație extraconjugală este interzisă. Tocmai aceasta însă, din păcate, naște uh, un comportament care devine compulsiv datorită acelei dorințe neîmplinite. Și pentru a corecta acest aspect, uh, eu dețin în interiorul meu și nu îi permit să se din loialitate față de cei care m-au creat, hai să spunem așa, renunțăm la dorințele noastre interioare și primim o dependență sau ne pricopsim așa cu o dependență. Dependențele nesatisfăcute ale unor oameni pot să atingă chiar și nivelul lipsei acute, care după aceea pot să ducă, bineînțeles, la boli. Tot ceea ce vine din adicții aduc sub o formă sau alta și boala, din păcate, și gândiți-vă la câte boli de ficat se întâmplă datorită adicțiilor. Asta așa pe scurt. Cuvântul adicție provine din termenii de vânzare, respectiv sentință sau judecată. Tocmai din cauza aceasta, da, eu risipesc anumite resurse pentru a aduce dreptate, ca să spunem așa. Și vă rog să vă gândiți că atunci când vorbim despre transgenealogic, vorbim despre simbol. Mare atenție la asta. De exemplu, mă gândesc să fac un lucru interzis,
cum ar fi o relație extraconjugală, cum am spus mai devreme, sau chiar seducție. Și pentru a evita această dorință, mă concentrez, bineînțeles, pe altceva. Când vine vorba despre dependențele în sexualitate, o să vă rog să vă gândiți, să reflectați, da, la următoarele aspecte. Cineva din arborele meu a cumpărat servicii sexuale. În genealogia familiei mele există vreo căsătorie cumpărată, da, care este practic aranjată de familie. Și acum o să vă rog să vă gândiți câte, în momentul în care conștiința umană s-a schimbat de la cea fizică, adică nu mai era nevoie neapărat ca, din punct de vedere fizic, să facem față traiului, da? Am găsit valori intelectuale și, practic, relațiile de cuplu se alegeau în funcție de uh, resursele pe care le aveau. Și cu toții cunoaștem vorba, mai ales de la sat, ea lucutare, n-ai ce căuta cu ea, că e neam de nu știu care. Da. Sau, da, cu ăla este bine să faci o familie, că sigur o să fie neam bun și o să ai copii buni cu el, da? Și toate aceste aranjamente au adus obsesii străbunilor mele, străbunilor noștri sau um, um, factori neîncheiați, da, ca să spun așa, care, din păcate, aduc generațiilor următoare adicții. Pe lângă aceasta, dacă au existat în transgenealogic persoane care au făcut abuzuri și totul a fost ascuns, da? Sau copiii s-au născut din abuzuri și nimeni nu a știut despre acest aspect. Uh, Potențialul ca cei care se nasc să aibă o adicție din această sferă este una destul de mare. O să vorbesc aici un pic și de partea de pornografie. Vă rog să vă gândiți la uh, cum înainte reușeam să încăpem într-o cameră 10-15 persoane și cum reușeau părinții acelor copilași să facă copii. Dorința aceasta de pornografie vine, poate veni din transgenealogic, da? Dacă s-au consumat evenimente sexuale în prezența copiilor, chiar dacă părinții nu au știut asta. Mare atenție, da? Pentru că ei spun că copiii dorm, doar că copiii mai și cresc, ei pot avea 8, 9, 10, 12, 15 ani și dacă există doar o cameră, totul se consumă acolo și cred că ați auzit foarte multe povești de genul acesta. Ei bine, simbolic, în această situație se poate naște această adicție de pornografie dintr-un simbol de genul acesta. Um, Dependentele de substanțe. În această situație, semnificația simbolică de această dată este vreau să mă întorc într-un stadiu precedent în care nu am avut probleme, în care eram încă în siguranță sau chiar am fost tânăr și naiv și practic. Noi, prin consumul de substanțe, ceea ce facem este să readucem acea stare inițială în care mie îmi era bine. Problema este că acea durere nu a fost trăită până la capăt și tocmai din cauza aceasta, pentru că nu s-a consumat emoția până la capăt, persoana în cauză caută să-și readucă starea aceea pentru a o încheia. De ce
ei nici nu-și dau seama că fac lucrul ăsta, dar ceea ce fac este să se supună în mod repetat la traumă, pentru că acea emoție nu a reușit să fie consumată până la capăt. Dacă cineva începe să consume droguri, medicamente, țigări, substanțele respective reprezintă un DHS. Pentru cei care cunosc noua medicină germanică, este practic începutul conflictului. Da? În momentul în care s-a declanșat conflictul, acest DHS se repetă de fiecare dată în momentul consumului. Semnificația biologică poate fi diferită, însă efectul pe care îl aduce substanța este același, adică deschiderea unui nou conflict. Um, Când orice fel de drog ajunge în flux, ce se întâmplă în fizic, da? Când orice fel de drog ajunge în fluxul sanguin, va fi transportat în ambele emisfere, și în emisfera dreaptă și în emisfera stângă, și în momentul acela mesajul practic este halucinogen. În acest fel, drogul creează un conflict asemănător conflictului activ în ambele emisfere. După cum se știe, situația este aceeași și în stările de delir asociate cu bolile mentale. Tocmai din această cauză, indiferent despre ce fel de drog este vorba, efectul nu trebuie ignorat, fiindcă provoacă o intoxicație ce conduce la psihoze. Pentru cei care cunosc din nou noua medicină germanică, știu că atunci când se întâmplă un conflict și în emisfera stângă și în emisfera dreaptă, datorită acestei treceri de la sânge la creier, transmiterea către creier a informațiilor, în momentul acela noi avem o constelație. Constelația în noua medicină germanică, în această situație, în situația consumului de substanțe, mare atenție că vorbim despre acest tip de dependență, reprezintă practic este simbolic, dar nu neapărat, pentru că starea halucinogenă oferă lucrul acesta, o modificare în creier ca și la persoanele care au stări schizofrenice. Da? Punctul culminant al fazei de refacere constă după cum știți, în criza eliptoidă, care se manifestă ca o stare de nebunie temporară, și persoanele care au încercat să se lase sau care chiar au reușit să se lase, cunosc faptul că trec prin acel sevraj. Această situație este una dificilă, da, datorită sevrajului. Și din cauza aceasta, pentru că nu poate depăși starea eliptoidă, există un cerc vicios și, din păcate, se instalează o psihoză permanentă. Ce semnificații posibile avem aici? Pentru că fiecare tip de substanță înseamnă cu totul și cu totul altceva. Și așa cum am spus, pentru că vorbim de enorm de multe dependențe, cele pe care le-am enumerat eu ieri și pe care le voi încerca să le detaliez astăzi, sunt doar o parte. Și este de urmărit care este simbolul și nuanța în fiecare caz pe care îl întâlniți. Consumul de marihuana este asociată cu conflictul de identitate, adică nu știu cine sunt, da? Și caut prin consumul acesta să îmi găsesc o identitate a mea. Un exemplu ar fi cine sunt eu, cine este tatăl meu, și cel mai important aici trebuie să plecăm de la programul de pornire, ce s-a întâmplat între mama și tatăl meu în momentul în care afla de sarcină. Un element foarte important în majoritatea cazurilor cu substanțe avem un conflict care e mult spus preluat, dar hai să spunem declanșat de către tată.
Da? Hașișul se leagă însă de ceea ce s-a petrecut în transgenerațional în trecut, și anume omucideri și război. Iar noi, toate generațiile noastre au trecut prin asta, prin război, însă trebuie de văzut exact care este drama, care este trauma acolo, la nivel colectiv în familia noastră. Cocaina este asociată cu acea persoană pe care o disprețuim însă cel mai mult. Știți, sunt acele persoane care își iubesc călăul. Aceștia sunt dependenți de cocaină și metamorfina care poate fi legată de drama care a avut loc în familie, um, provocată de încetineală. Și când vorbesc despre încetineală, faptul că au fost copii mici, că au trebuit să rămână, să încetinească ritmul și nu s-au putut salva. Și o să vă rog să vă gândiți câte persoane bolnave de cancer ajung dependente de asta. Și dacă ar fi să căutați în arborile lor, ați vedea câtă dramă din sfera aceasta uh, era sau, pe de altă parte, mama era să moară în timpul nașterii pentru că copilul nu s-a născut suficient de repede. Asta era mentalitatea, ca să spunem, copilul trebuie să se nască foarte repede. Dacă ați și observat în, în maternități că, din păcate, avem această situație în care nașterea se vrea a fi foarte rapidă, pentru că există în mentalitatea colectivă că așa trebuie să se întâmple lucrurile. Mergem mai departe către dependența de mâncare. Ea reprezintă simbolic lipsa de tandrețe și iubire și o să vedeți că, ca și conflict biologic, de foarte multe ori, persoanele care sunt dependente de mâncare și depun câteva kilograme în plus, nu este neapărat necesar să fie asta, dar de multe ori se întâmplă lucrul ăsta și acolo, ca și conflict biologic, regăsim faptul că în persoana respectivă nu se simte văzută. Da? Dependența de dulce vine să ne amintească că trăiesc un gol față de căldura umană sau faptului că îmi resping dorințele. Și aici nu vorbesc de dorințele de mâncare, ci de dorințele pe care noi le considerăm ca fiind uh, plastic, o să spun, apucături anormale, da? Pur și simplu există altceva în interiorul nostru pe care poate nici nu îl cunoaștem sau îl considerăm atât de greșit încât nici nu vrem să ne-l recunoaștem. Dependența de muncă, și aici cred că ne regăsim mulți în această sferă, reprezintă practic lipsa într-un moment de apreciere și acceptare a felului în care sunt. Și, bineînțeles, aici vom găsi și stimulul acesta al perfecțiunii, da? Perfecțiunea o căutăm tot datorită faptului că credem noi că în felul ăsta o să găsim mai multă apreciere. Dependența de sport este adusă de lipsa de apreciere a corpului fizic, nu ne simțim bine în pielea noastră și furia pe care o avem vis-a-vis de corp, pentru că acolo este o furie extrem de puternică a mea față de aspectul fizic pe care eu l-am, ne duce la a face lucrul ăsta în exces. Dependența de rețelele sociale e la modă acum și printre cei mai tineri, din păcate, care nu au încă sistemul neurologic dezvoltat, și aici vorbesc despre copii chiar, pentru a putea suporta multitudinea de mișcare pe care o au rețelele sociale în prezent, este nevoia unei vieți perfecte după niște standarde iluzorii. Din păcate, în ultimii 100 de ani, am fost mânați oarecum prin, poate fără să ne dăm seama, nu vreau să mă duc către sfera manipulării, deși
Oarecum putem vedea și asta, pentru că am început să citim mai multe. Am început cu romanele de dragoste și am început să le citim și să credem atât de mult în ele că ni se pot întâmpla și nouă. După care am venit Sarea și Piperul cu filmele romantice de tot felul, iar acum cu toate pozele și toate filmulețele de dragoste pe care le avem și de familii perfecte și de uh, uh, vieți perfecte, iată că aspectul acesta poate duce la dependență pentru că nu reușim să vedem frumusețea vieții noastre. Dependența de alcool, aici, pe lângă ceea ce am spus la substanțe, o să mai adaug și comportamentele de umilință care declanșează acest efect. Uh, un alcoolic are nevoie de o persoană cu o conștiință foarte ridicată pentru a nu-l mai duce în starea de umilință, pentru că triggerul acestor persoane și cea care a declanșat deconectarea a fost momentul de umilință. Tocmai din cauza aceasta, mie îmi place foarte mult cum spune Menis, Yusri, el spune că e nevoie să tratăm persoana care stă lângă un dependent de alcool, nu persoana dependentă și că este necesar în orice situație de dependență să schimbăm un pic prisma. Dependența de jocuri de noroc o regăsim atunci când un copil este respins și iubit în același timp. El trăiește o confuzie care se formează din această conștiință a eșecului și a entuziasmului în același timp. Practic, ei repetă trauma, acceptând că una din cele două variante o să se materializeze. Vreau să adaug aici, pentru că bănuiesc că și voi aveți nevoie de claritate, așa cum și eu am avut nevoie, cum adică se întâmplă lucrurile acestea, să-l iubești și să-l respingi în același timp. Cred că și voi ați văzut în parcuri mamele care acum își mângâie pe față copilul și spune cât de minunat este și în secunda 2, când copilul a reacționat involuntar la ceva, observi cum există acel țipăt, da, din partea mamei care îl debusolează pe copil. El nu înțelege de ce acum este acceptat așa cum este el, ca ulterior să fie respins. În dependența de fumat retrăiești focul primordial, mare atenție, aici este vorba tot despre tată, da, relația cu tată și pe de altă parte fumul înseamnă emoțiile mele care sunt în ceață și pe care nu le dau voie să le trăiesc până la capăt. 1. Nu știu ce simt. 2. Neștiind ce simt, nu reușesc să duc emoția, să o integrez, pentru că atunci când vorbesc despre o emoție până la capăt, vorbesc despre integrarea. Și dependența de alte persoane. Și aici vă invit să găsiți și materialele făcute de Migdana despre uh, răni, da, rănile emoționale. Uh, elementul cheie este că în copilărie persoana a trăit rana unui abandon. Și acesta este practic momentul care a declanșat. De obicei, rana aceasta de abandon se întâlnește și dependența de persoane se întâlnește cu sexul opus. Adică, rana de abandon, dacă eu sunt fiind femeie, am trăit-o cu tatăl. La bărbați, însă, rana de abandon a fost trăită cu mama. Ca să spun și ce resurse am folosit pentru acest material, este vorba de Adevărul ascuns în tine, de Menis Iusri și Mihai Murar, Marele Dicționar al bolilor și cauzele acestora și, nu în ultimul rând, Piramida Sănătății, scrisă de Gilbert Renaud. Vă invit și pe voi la a cugeta mai în profunzime din aceste materiale. Eu pentru seara aceasta
atât mi-am propus să fac, pentru că vreau să dau voie cât mai multor persoane să-și spună experiența, așa cum am început. Lucrul acesta mi se pare lăudabil. Unu, pentru că în dependență, primul pas ce este necesar să fie făcut este să recunoști că ți se întâmplă asta. Al doilea pas este să ceri ajutorul sau să permiți ajutorul. Și al treilea pas, să te folosești de orice instrument îl ai în cale pentru a integra această dependență și a o înțelege-o până la capăt. Există dependențe bune, noi suntem de altfel într-o dependență continuă, da, trebuie să recunoaștem asta, însă există, hai să spunem, nu dependență, dar să schimbăm un pic prisma, poate, da, și să spunem obiceiuri, da, există obiceiuri care ne fac bine și obiceiuri care, din păcate, ne dezavantajează și la acelea, părerea mea este că trebuie să renunțăm. Încă un aspect pe care vreau să-l comunic înainte de testimoniale. Acest proces este unul plin de iubire din partea celor care stau lângă o persoană care suferă. Nu putem spune, sau eu cel puțin nu am găsit până astăzi o metodă care să funcționeze valabil la toată lumea. Ține de puterea interioară a fiecăruia și câtă nevoie are el de suport. Problema este că unui alcoolic, de exemplu, nu poți să-i spui să renunțe la alcool pentru că nu va face asta niciodată. Și atunci, singurul lucru pe care poți să îl faci este să-l privești cu dragoste pentru ceea ce este el dincolo de alcoolul pe care îl consumă. Și dincolo, pentru fiecare persoană în parte, dincolo de adicția pe care o are. Este nevoie de o comunitate plină de iubire care să susțină nu doar persoana care este dependentă, dar și să susțină persoana care este lângă o persoană dependentă. Pentru că, dacă ar fi să mă iau după spusele lui Menis, el spune în felul următor: alcoolic nu este cel care consumă alcool. Alcoolic este persoana de lângă, pentru că ea este cea care generează fără să-și dea seama, bineînțeles, nu punem presiune și vină pe nimeni, pentru că, bineînțeles, după ce se consumă orice, există vină și rușine. Da? Nu punem acum presiune pe persoanele de lângă, însă trebuie să înțelegem că la ei, în momentul acela, este cheia, că ei pot să mai facă ceva, fiind stâlp lângă persoanele dependente. Așa că, pe lângă cei care au dependențe și le știu și vor să le rezolve, îi invit și pe cei de lângă ei să folosească același protocol pe care l-am transmis în această săptămână de îndrumare. O să începem cu Roxana, dacă ne dai voie, Roxana, cu testimonialul tău. Urmează apoi Ana, după care o să încheiem cu Alina. O să vă rog să vă pregătiți în această ordine. Bună seara, Roxana! Bună seara, Simona. Am puține emoții pentru că subiectul ăsta este unul foarte sensibil pentru mine. Într-un fel, ăsta a fost și motivul pentru care eu am intrat în lumea doTERRA. Acum 10 ani eram într-o stare foarte anxioasă și exact cum ai zis, mi-am recunoscut că ceva nu este în regulă cu mine și la vremea respectivă aveam o mare dependență de medicamente. Eu eram persoana care umblam cu geanta de medicamente în geanta de mână și la vremea respectivă m-am dus la doctor și am cerut ajutorul pentru că nu mă simțeam ok. Și el, bineînțeles că mi-a oferit niște medicamente pe care eu le-am acceptat pentru că am fost învățată că trebuie să mă duc la doctor, să cer ajutor, ceea ce am și făcut.
Dar am pus și două întrebări la vremea respectivă și una dintre întrebări a fost, ajuns, îmi vor da dependență? Și a doua întrebare a fost dacă iau în greutate de la ele. Și răspunsul a fost nu la amândouă. Nu, nu dau dependență și nu e în greutate. Ok, am mers pe mâna doctorului cu mare încredere. Un an și jumătate mai târziu, când am considerat că mă simt cât mă pot eu simți ok, adică realitatea este că nici când suntem bine, nu suntem 100% bine, da? M-am dus înapoi la doctor, am spus, uite, așa mă simt și el a zis, ok, hai să începem să te scoatem de pe aceste medicamente. În timpul ăsta am luat și 12 kg în greutate, da? Deci una dintre ele deja nu se mai bifa. Și am început treptat, m-a sfătuit să ies treptat de pe ele, exact cum am intrat treptat pe acele medicamente, m-a sfătuit să ies treptat de pe ele. Și în momentul când am vrut să ies complet, bineînțeles am intrat în starea de sevraj, aproape că am ajuns la urgențe și bineînțeles m-am dus înapoi la doctor și el așa foarte nonșalant mi-a zis că ei, asta este, trebuie să le iei toată viața. Și pentru mine acea chestie nu a rezonat absolut deloc, adică deja eu la vremea respectivă, Simona știe foarte bine și mai sunt câteva persoane, eram diagnosticată cu două boli autoimune, deci medicamente pe viață și deja se mai adăuga încă unul la acea colecție mirifică pe care le luam de medicamente. Deci imaginați-vă că eu zilnic luam medicamente pentru ceva. Și am luat decizia că eu nu voi depinde de acele medicamente. A fost o luptă, a fost o luptă între mine și medicamente, adică nu am zis nimănui, nici doctorului, nici soțului, nimănui nu am zis că eu sunt determinată să ies de pe ele. Și nu am zis pentru că eu nu am vrut ca nimeni să-mi influențeze decizia, nu am vrut să simt presiune și am început, cât am luat-o eu logic la vremea respectivă. Ok, dacă doctorul mi-a zis să fac asta treptat, mi-a luat 6 luni de zile. Am făcut-o treptat, dar după 6 luni de zile, i-am spus soțului, în primul rând, că am ieșit pe medicamente și m-am dus la doctor. Doctorul a fost așa puțin mirat, dar mi-a zis că, bravo, ok, mai aveam celelalte medicamente pentru bolele autoimune. În 2020, în ianuarie, anxietatea mea se întorcea frumos, galopant, și atunci știam deja, aveam o versiune, acele medicamente pe care mai fusesem cu ani în urmă, sau să întreb un prieten pentru o alternativă. Și de asta zic că pentru mine a fost intrarea, pentru mine a fost chiar lavanda care a fost acea picătură care mie mi-a redat viața. Și acum, deci din 2020 au trecut 4 ani jumate de când am intrat în această lume, sunt complet ieșită de pe medicamente, inclusiv de pe cele, pentru acele boli autoimune. Și pentru mine este o mare, de asta zic, este un subiect foarte sensibil pentru că am trecut pe acolo. Și vreau să vă mai zic că pe lângă aceasta, pentru mine asta este una dintre cele mai mari realizări, dar acest subiect m-a făcut să mă gândesc la multe chestii. Am avut mai multe dependențe, inclusiv aceea de shopping, să cumpăram impulsiv și compulsiv, nu știu, haine, bijuterii, nu știu, multe chestii. M-am lecuit de multe dintre ele, multe mai am de lecuit, dar faptul că am conștientizat că sunt undeva pe unde n-ar trebui să fiu, pentru mine este o realizare. Oricum, faptul că am ieșit de pe medicamentele alea care cred că mi-au mâncat ani din viață, dacă aș putea să zic, este ceva și da, asta e tot ce am vrut să vă zic în seara asta. Nu știu dacă rezonează cu cineva, pentru cum am zis, pentru mine încă este un subiect foarte sensibil. Mulțumesc frumos! Mulțumesc, Simona! Mulțumim, Roxana! Mulțumim tare mult pentru că ne-ai dat voie să-ți cunoaștem și partea aceasta din poveste. Este normal ca să te atingă încă, pentru că nu este ușor să integrezi toată trăirea a câtorva ani buni și pe lângă asta să poți să îți reamintești
partea aceasta, cum noi și dimineața am discutat un pic, partea aceasta de sevraj prin care treci și nu este absolut deloc simplu să îți dai voie și să împărtășești asta cu cineva. Eu îți mulțumesc tare mult. Felicitări pentru Și eu. că ne-ai dat voie și Ana, te invităm, Ana, tot te invităm să ne împărtășești din povestea ta. Bună seara, dragilor! Mulțumesc frumos pentru invitație și pentru provocare în același timp. Sunt și eu eu în seara aceasta voi vorbi despre dependența de curățenie pe care n-am conștientizat-o în mod deosebit că ar fi o dependență, dar odată cu această temă, cum spunea și Roxana, am început să analizez un pic mai îndeaproape ce se mai întâmplă cu mine. La fel ca Roxana, am fost și eu dependentă de medicamente pentru boli autoimune și de asemenea mă bucur astăzi de libertatea de a nu mai avea parte de efecte adverse și de nevoia de a lua în fiecare dimineață pilula. Dar revin la subiectul meu, și anume dependența de curățenie pe care am conștientizat-o din neputință. Practic, după ce l-am născut pe Rafael, am avut în vizită nașii și când a intrat nașa mea, care știa cam cum arată casa în mod normal la mine, am văzut privirea foarte uimită așa, s-a uitat de jur împrejur și a zis, wow, da, nu e potrivit reacția mea, dar nu mă pot abține pentru că eu n-am văzut niciodată un munte de haine la tine de călcat și s-a oprit. Și a dat seama că pentru mine era surprinzătoare reacția ei, pentru că eu nu-mi dădeam seama că trăiam într-o dezordine și că ajunsesem la neputință, că altfel n-ar fi arătat așa. M-a ajutat să-mi ordonez lucrurile, m-am uitat în jur și am zis, da, wow, eu chiar am nevoie de ajutor. E clar că nu mai fac față singură. Și am cedat cu greutate, aș putea spune, prietenei mele această sarcină, pentru că eram foarte atașată de ideea că nimeni nu poate să facă ca mine și că o să-mi fie ciudă că după aia trebuie să facă în urma ei și toate aceste programe cumva vin dintr-o frică de judecată, pentru că mama mea a avut întotdeauna pe cineva care o ajuta în casă și în cercurile din familie întotdeauna era judecată că, ea uite că e ajutată și că ea e o cucoană. Eu nu-mi doream să fiu catalogată în felul acesta și atunci mi-am creat așa obiceiul acesta de a face totul singură. Și n-a fost ușor, pentru că îmi dau seama acum, când îmi dau voie să fiu ajutată, că de crămeara, mulțumesc. Îmi dau seama că tot timpul pe care eu l-am dedicat curățeniei excesive pe care o făceam și nevoia de a șterge tot timpul, de a nu fi firmituri, de a fi totul în ordine, hainele călcate, puse fiecare, mi-a luat extrem de mult timp din alte lucruri care mi-ar fi putut aduce bucurie și în același timp spațiu pentru mine. Ana, ți-ai închis microfonul. Da, nu, intra un apel, scuze. Nu știu dacă pentru cineva face sens că noi, cum spunea și Simona, trăim în diferite forme de dependență pe care nici măcar nu le conștientizăm. Odată cu
tot ce s-a discutat în seara aceasta, tot ce a expus Simona, a instalat în mine mai multe întrebări și cumva nevoia de a împărtăși dintotdeauna a fost declanșată de uleiurile esențiale și acum îmi dau seama că dacă n-ar fi venit acest instrument în viața mea, toate procesele ar fi fost mult mai lente și, bineînțeles, susținerea comunității. Eu îmi doresc să fi ajutat într-un fel ceea ce eu am împărtășit și să vă analizați și voi la rândul vostru obiceiurile pe care care le-ați primit în dar, pentru că a fost momentul în care m-am întrebat eu cine sunt, să vedem ce îmi place, ce nu-mi place, asta e a mea, asta nu e a mea și marea majoritate sunt, cum spunea și Simona, din loialitate. Marea majoritate a programelor vin pentru a respecta linia din transgenerațional și să cinstim neamul și atunci uităm să mai fim cine am venit să fim. Eu vă mulțumesc pentru timpul dumneavoastră, mulțumesc Simona pentru invitație. Mulțumesc, Ana, și pentru vulnerabilitatea ta. Mă regăsesc și eu în partea aceasta de curățenie compulsivă, în care de multe ori am atras atenția multor persoane din jurul meu, de la copii, soți, prieteni, familie, care mă enervau dacă puneau un pahar acolo unde nu vroiam eu să fie sau unde știam eu că ar putea să depună murdărie. Da, și curățenia este cu siguranță pentru multe femei, mai ales din România, și am auzit de curând pe cineva spunând care e dintr-o țară mai arabă, că voi, cei din România, aveți o problemă gravă cu curățenia. Și da, vizitând țările arabe, eu mi-am dat seama că noi chiar avem o obsesie pentru curățenie. Curățenia este bună, nu spun că este rea, dar mare atenție la obsesiile pe care le facem pentru asta. Mulțumim încă o dată și o rugăm pe Alina să ne împărtășească din experiența ei. Mulțumesc, Ana! Și eu mulțumesc! Bună seara! Am venit și eu astăzi alături de fetele pe care tocmai le-ați auzit la testimonial. La mine dependența, ca să zic așa, e legată de mâncare, pe lângă alte dependențe descoperite sau nedescoperite. Legat de dependența de mâncare, pot spune că din cât am purtat eu, s-a declanșat undeva pe la vârsta de 6-7 ani și am continuat cu ea până în prezent, doar că totul a fost așa pe etape, pentru că mulți ani la rând eu am zis că nu am nicio dependență legată de mâncare. Am și avut cumva programarea asta legată de ai părinți care sunt înalți, ai părinți care sunt bine făcuți și atunci cumva e firesc ca și tu să fii așa, pentru că în cazul meu existau și multe kilograme, un surplus de kilograme. Și atunci am zis că e firesc, fiind mare, să consum multă mâncare, dar niciodată nu am pus-o pe seama emoțiilor sau că ar putea să fie o dependență. În anul 2021 am conștientizat cu adevărat că da, mâncarea e o dependență pentru mine și că mănânc emoțional și tot atunci am conștientizat că nu mănânc pentru că vreau să mănânc sărat sau că vreau să mănânc dulce. La mine erau întotdeauna cantități mari de mâncare și efectiv se simțea ca și când vrei să umpli un gol, doar că oricât de multă mâncare mâncam, niciodată golul nu era umplut.
Și asta se simțea inclusiv în corp. Eu nu pot să zic vreodată că m-am simțit așa, poate sună ciudat, dar nu m-am simțit sătulă, ci m-am simțit mai degrabă îmbuibată, deci cumva treceam de la foame la extrema cealaltă. Niciodată nu găseam calea de mijloc. În anul 2021, așa cum am zis, am reușit să conștientizez partea asta și pot spune că abia atunci a început, o să zic așa, durerea mai mare în ceea ce privește dependența de mâncare, pentru că vine cumva în etape. Prima dată nu vrei să recunoști că ai o dependență și după, în momentul în care pur și simplu ai conștientizat-o și îți dai seama că, băi, nu e adevărat, eu chiar am o dependență în sensul ăsta, pur și simplu abia atunci te duci jos cu adevărat. Nu pot să spun neapărat că am avut niște etape sau că am urmat anumiți pași, dar cert e că de fiecare dată am căutat informații. A fost mai greu să cer susținere, pentru că de obicei nu cer în sensul ăsta. Dar odată ce am venit aici în echipa Dăruim, cumva lucrurile astea au venit la pachet. Și fără să-mi dau seama, pe mine m-au ajutat foarte, foarte mult. Acum îmi dau seama, așa, de fiecare pas în parte pe care l-am făcut. Am ceva emoții. Să știți că mi-am notat și pe foaie câteva idei, tocmai ca să nu le uit. Mi-am notat faptul că a fost foarte important că am început să fiu atentă la corp și cei care sunteți aici în grupă, cred că nu odată ați auzit de faptul că se spunea fii atentă la ce simți în corp. Eu niciodată nu am făcut asta și mi-am dat seama că atunci când venea o poftă de mâncare, pentru că nu era foame, era o poftă nedefinită, cum ai zis, la mine niciodată nu s-a pus problema de dulce, de sărat, de acru, amar, era nevoie să fie o cantitate mare. Mereu se simțea în zona asta a gâtului și în zona pieptului. Deci a fost nevoie să învăț, să simt, să-mi fie foame. Și vreau să spun că anul ăsta pot să zic că am făcut progrese destul de mari și tot alături de grupul pe care noi îl avem, pentru că Simona a avut anul acesta ideea de a face o grupă în care să ne întâlnim în fiecare vineri și să ținem post cu apă. La momentul acela nu m-am gândit ce beneficii o să-mi aducă. Da, mă gândeam pe parte fizică, se mai curăță corpul de toxine, dar niciodată nu m-am gândit că o să învăț să gestionez foamea sau o să realizez cu adevărat cum se simte foamea fizică, foamea aia de trebuie să mănânci ca să funcționezi mai departe și nu să mănânci ca să umpli tot felul de goluri. Deci ăsta ar fi un punct care pe mine m-a ajutat foarte mult, pentru că atunci când ai o dependență de mâncare, sau cred că e valabil și pentru alte dependențe, tu vrei mereu să fii în starea aia. Adică la mine vreau mereu să mănânc. Dar în momentul în care nu mai mâncam, pur și simplu mi-am dat seama că eu pot. Și e mare lucru ca un dependent să simtă că poate. Cred că iarăși e un click care s-a făcut în mintea mea. Pentru că vorbim, bineînțeles, și de uleiuri esențiale și de suplimente, eu mi-am notat aici și ce consider așa că m-a ajutat pe parcurs, deși sunt de fapt aproape 3 ani de când utilizez uleiurile esențiale. Nu pot să zic neapărat că am mers țintit să fac ceva în sensul ăsta până la începutul acestui an și am folosit grapefruit, am folosit lemon. Lemon mai folosisem și în trecut, dar vreau să vă spun experiență legată de grapefruit, care e cumva uleiul corpului fizic sau respectul pentru corpul fizic. Eu când am început să iau uleiul de grapefruit,
s-a întâmplat exact efectul invers. Adică am mâncat în neștire și acum îmi dau seama că, de fapt, acolo a fost nevoie ca lucrurile să se calibreze, de fapt. Greful cumva e cunoscut că taie pofta de mâncare. Dar eu am avut nevoie să ajung la fundul prăpastiei întâi, ca să pot să fac ceva. Apoi m-am mai folosit de scorțișoară, de Metapower, uleiul Metapower și Metapower Assist. Iarăși am simțit că m-a ajutat foarte mult. Pur și simplu simțeam că nu pot să termin tot ce e în farfurie, lucru care mie nu mi s-a întâmplat niciodată. Eu trebuia să mănânc tot ce e în farfurie ca să fiu un copil cu mine. Și cu Metapower m-am ajutat foarte mult și am cunoscut senzația de eu nu pot să mănânc tot ce e acolo și a fost wow pentru mine. Ce am observat că a contat iarăși, să schimb chimia din corp. Și pentru asta m-am folosit de PB Assist. Am lucrat foarte mult la ceea ce numim noi sănătate pe plan digestiv și pe flora intestinală. Am folosit multă mentă, mult balance. Mi-am mai notat chiar acum, în timp ce fetele vorbeau, și mi-am amintit că anul ăsta am început să folosesc și Forgive, neîntrerupt, din ianuarie și până acum, adică sunt aproape 6 luni de zile, pe proiecția ficatului, dacă vă ajută sau dacă vreți să transmiteți, nu știu, poate persoanelor dragi care se confruntă cu asta, pentru că, da, e multă furie, a fost și încă e multă furie care trebuie să-i dau voie să iasă la suprafață. Și, nu în ultimul rând, bun nutrient, pe care, la fel, să fie aproape un an de zile în care nu l-am mai întrerupt, nu în doză maximă, dar mereu am avut grijă să fie acolo minerale și vitamine. Pentru că am înțeles că ce se întâmplă în emoțional se reflectă și în fizic. Și putem să ajutăm și emoțional dacă schimbăm chimia din corpul fizic. Toate se leagă. Cam asta ar fi. Sunt încă în proces, cu siguranță mai am încă multe lucruri de descoperit, dar simt așa că anul ăsta am făcut un salt. Și vă mulțumesc tuturor! Și noi îți mulțumim, Alina, pentru că ai reușit să te vulnerabilizezi și tu în seara aceasta. Am simțit emoțiile voastre și încărcătura fiecăruia și, bineînțeles, a etapelor prin care ați trecut. Și sunt sigură că da, mai sunt etape de trecut și eu am trecut prin multe. Și eu, de exemplu, de dependența de curățenie, mi-am dat seama după vreo 4 ani de utilizare de uleiuri esențiale. Deci gradul de conștiință nu vine extraordinar de rapid la unele persoane, da? Eu am fost una foarte înceată, însă important este că am reușit să conștientizez și să accesez gradul ăla de conștiință. Mâine seară ne vom întâlni din nou în acest cadru și vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de noi. O să avem mai mulți invitați care o să vorbească fiecare despre dependențele lor, de la muncă, dependența de persoane, dependența de internet, fumat și alte mici nuanțe de dependențe poate care au fost prezente și în seara aceasta. Vă invit cu drag să fiți și mâine, învățăm tot timpul unii de la alții și lucrul acesta este extraordinar. Voi încheia înregistrarea și voi rămâne doar pentru întrebări.